Salut, Răzvan aici, iar în acest video aș dori să-ți arăt cum să citești un plan de antrenament. Un plan de antrenament te ajută să știi ce ai de făcut în cadrul unei sesiuni de antrenament și este alcătuit din 3 componente de bază, și anume circuite, seturi și repetări și pauza dintre ele. O să trec prin fiecare în parte, o să arăt unde le găsești și ce înseamnă. Așa că o să începem cu circuitele. Circuitele le găsești înainte de rubrica cu exerciții, iar în cazul de față există 3 circuite: circuitul de bază, circuitul principal și circuitul secundar. Un circuit presupune efectuarea unui set din fiecare exercițiu, apoi reîncepând cu primul exercițiu. Repetând circuitul până la terminarea seturilor, vei putea efectua un volum de lucru mai mare în mai puțin timp. Pentru a fi mai ușor, fiecare exercițiu are înainte sau o literă și o cifră care indică ordinea exercițiului în circuit. De exemplu, în cadrul circuitului de bază este A1 și A2. Asta înseamnă că vei începe cu primul exercițiu, A1, vei face un set, după care vei trece la al doilea exercițiu, A2, unde iarăși vei face un set, după care începi iarăși cu primul exercițiu pentru setul 2, continui după aia cu al doilea exercițiu, iar după ce ai terminat ambele seturi, poți considera că ai încheiat circuitul de bază și să treci la următorul circuit, unde la fel începi cu primul exercițiu, B1, faci un set din el, treci la următorul exercițiu, B2, la fel încă un set, apoi repeți trecând prin ele până când epuizezi seturile, ca astfel să te poți muta la circuitul secundar, unde la fel treci prin cele două exerciții de 3 ori până când termin seturile. Mergi mai departe la seturi și repetări. În dreptul exercițiilor vei vedea notate seturile și repetările. Seturile reprezintă de câte ori vei efectua exercițiul, iar repetările reprezintă de câte ori vei efectua exercițiul în cadrul unui set. De exemplu, 3 ori 10 înseamnă că vei face 10 repetări, iar exercițiul îl vei repeta de 3 ori. De asemenea, vei observa pe plan că că repetările sunt separate printr-o liniuță. Asta înseamnă că aici este un interval, adică poți face numărul minim de repetări, vei putea face 4 seturi a câte 8 repetări. La început este posibil să fie greu să faci acest lucru, dar pe măsură ce vei evolua, poți să ajungi să te apropii de numărul maxim de repetări. Acest interval, practic, îți dă posibilitatea să-ți adaptezi antrenamentul în funcție de nivelul tău de experiență și condiția fizică pe care o ai. De asemenea, există anumite intervale care sunt pe timp. La fel, ca și cu repetările, ai un număr minim de timp și un număr maxim, poți începe cu cel minim, ca ulterior să încerci să progresezi și să ajungi la numărul maxim. Trecem mai departe. Câtă pauză să faci între exerciții și seturi. Este de preferat să te odihnești suficient între seturi și circuite, astfel încât să simți că respiri normal înainte de a te apuca de următorul exercițiu. Dacă poți inspira și expira pe nas, atunci este un semn bun că te-ai odihnit suficient. Singurul moment când este de preferat ca respirația să fie mai rapidă este în cadrul circuitelor de cardio. În cadrul lor, menține o viteză cât se poate de rapidă cu controlul respirației și a posturii. Nu este recomandat să pierzi controlul respirației și a posturii pentru că vei obesi mult mai repede și există șanse mai mari să te accidentezi. Apoi, mai sunt câteva lucruri care să te ajute în cadrul programului tău de antrenament. Acestea le găsești pe plan, deasupra de rubrica cu exerciții. În cazul acesta este vorba despre săptămâna de antrenament, care te ajută să te orientezi cu antrenamentul pe o perioadă de 30 de zile. În această rubrică vei găsi și o căsuță cu data unde este recomandat să-ți treci data în care te-ai antrenat. Asta te va ajuta să fii mai consecvent cu antrenamentele tale. Apoi, în dreapta,
Vei mai observa rubrica cu observații, în care este indicat să completezi detaliile pe care le-ai observat atunci când ai făcut exercițiul, ca de exemplu, ce ai făcut bine sau ce ai putea îmbunătăți data viitoare. Cam acestea sunt cele mai importante lucruri din cadrul unui plan de antrenament. Sper că ai învățat ceva și că ți-a plăcut acest video. Îți mulțumesc pentru vizionare și ne auzim data viitoare.